Ajutorul, piesa și pe aceea. Îi da drumul. Îi da drumul, da? Oprește-l. Dar tu să nu mai greșim. Nu, gata. Dacă nu mai Nu mai dincolo. Îi filmez și pe aici și pe dincoace. Și pe dincoace. Așa. Pa, pa. Hai, dă-mi melodica. Viu. Am venit din România să lucrăm în Germania. Ne trezim de dimineață ca să prindem loc în față. Noi castraveți culegem, cu euro ne alegem. Stăm pe burtă 12 ore ca să facem punga mare. Facem rândul 2 cu 2, 24 să fim noi, măi. Așteptăm șeful să apară, să vedem cine-i afară. La microbuz ne agităm, cu iurile ca să plecăm. Dă volum la radio tare și ne spune dacă-i soare. Din microbuz coborâm și ne așezăm pe rând, măi. Mănușile le luăm, pe burtă ne aruncăm, măi. Șeful pornește tractorul și mâinile își iau rolul. Dăm din mâine, agităm, castraveți să nu lăsăm. Vine șudăr furios și începe a cota pe jos, măi. Dacă găsește leguma, ne dă pauză într-una. Când orele terminate, suntem gata leșinate. Avem ochi ca două cepe, gata să ne crepe. Cheia în ușă o băgăm și începem să ne certăm, măi. Ne grăbim să ne îmbăiem, apă caldă să prindem, măi. În camera unde am stat, am fost ochi și un băiat. Toți la masă am mâncat, am și râs și ne-am certat. Iar acum la încheiere ne luăm la revedere și ne promitem solemn legătura s-o ținem, măi. Parodica și Lucica, pa Cristina și Raluca, Pacheța și Melinduța, Maria și Dorinuța. Vă salută și Andrei și spune că a fost ok. Este! Nu o să vedem să Salvează. Ne-au zis doamnele? Poate ne-a să filmăm. Trebuia să filmezi și tu.